Salutare tuturor, sunt Daniel Teodor și sunt încântat să vă prezint un nou episod al podcastului Business and Beyond, podcast în care vom explora nu doar lumea afacerilor, ci și subiecte profunde ale vieții. Fie că discutăm despre lideri inspiraționali sau despre modalități de a-ți maximiza potențialul personal, veți găsi întotdeauna ceva interesant în acest podcast. Așadar, relaxați-vă, ascultați și fiți pregătiți să fiți inspirați de ceea ce urmează în Business and Beyond. Hei, salutare dragi ascultători și bine ne-am regăsit la podcastul meu, la Business and Beyond. Mă bucur să fiu din nou cu voi după o pauză mai lungă și sincer îmi pare rău pentru absența mea nelugată. Vă voi povesti puțin ce s-a întâmplat. Am fost într-o scurtă vacanță, nu a fost o vacanță lungă, am lungit-o eu cumva puțin intenționat. În primul rând am fost plecat cu familia în România, deși mi-aș fi dorit să fi mers undeva în locuri mai exotice. Am fost doar în România pentru a ne rezolva ceva probleme cu dantura. Nu a constat doar în această vacanța noastră. Pot să vă spun că am stat și la soare, am mâncat pepene aproape pe săturate. Am explorat și locuri frumoase în natură, alături de familia lărgită și da, am ales să mă deconectez complet de la recorder și să-mi dedic timpul altor activități. Nu am făcut lucrul acesta din pur egoism, am simțit că aveam nevoie de o pauză, de o îmbogățire a mea și a conținutului pe care îl aduc în podcast. Nu știu cum este la voi, dar pentru mine a avea pauze de la activitățile obișnuite mă poate ajuta să-mi reîncarc bateriile și să aduc ceva nou și poate și mai fascinant în viața mea. Acum că m-am întors din această vacanță și nu acum m-am întors, de fapt m-am întors mai devreme, dar fiind început de toamnă, fiind început de an școlar, da, este 3 septembrie, m-am gândit să-mi reîncep și eu episodul de podcast acum la început de toamnă, la început de an școlar. Așa că, dragilor, vă spun încă o dată un bun venit la un nou episod al podcastului meu, Business and Beyond. Un episod special, zic eu, dedicat întrebărilor de data aceasta pe care le primesc frecvent de la persoanele pe care le prospectez pentru afacerea mea de marketing afiliat. Acest episod este conceput pentru a aduce claritate și a răspunde la întrebările cele mai comune pe care le primesc. O parte dintre ele, o parte poate le voi dezbate mai târziu, într-un alt episod. Dar în acest episod aș vrea să discut despre strategii, despre cum funcționează marketingul afiliat, despre cum să începi în această activitate și multe altele. Va fi, cred eu, un episod plin de informații valoroase, indiferent dacă ești la început de drum sau ești deja în domeniu și dorești să îmbunătățești abordarea. Deci, dacă aveți întrebări sau pur și simplu doriți să înțelegeți mai bine acest domeniu, acest episod este pentru voi și sper să vă fie de folos și să vă aducă valoare. Aștept cu nerăbdare să vă aud feedback-ul. Aș vrea pentru început să vă invit să facem o călătorie în timp. Dar înainte de a face această călătorie în timp, aș vrea să precizez faptul că în cercetarea mea pentru a aduna informații despre istoricul marketingului afiliat și mai precis despre istoricul marketingului, da, fiindcă nu a existat de la bun început marketing afiliat, dar un tip de marketing a existat. Deci, cum spuneam, în cercetarea mea
pentru a aduna informații, am avut un ajutor de nădejde, am avut-o pe Alexia, asistenta mea în inteligență artificială. Și Alexia a fost instrumentul meu principal în această misiune. Ea a fost cea care, draga de ea, a căutat și a compilat informațiile, făcând procesul mult mai eficient și mai ușor decât să fi stat eu să caut pe zeci de mii de site-uri, să caut prin cărți. Am pus-o pe Alexia să facă lucrul acesta. Așadar, dacă vă bucurați de informațiile pe care le voi împărtăși cu voi în acest episod, meritul îi aparține în mare parte Alexiei. Marketingul, dragilor, în esența sa a existat dintotdeauna. Încă de când oamenii au început să facă schimb de bunuri și servicii, au existat forme rudimentare de marketing. În vremurile anticii, comercianții foloseau diverse metode pentru a-și face cunoscute produsele, de la strigăte pe stradă, obicei pe care îl mai întâlnim și acum în piețe, până la picturi pe ziduri. Cu evoluția societății, marketingul a început să se dezvolte. În secolul al XVIII-lea, odată cu apariția presei scrise, anunțurile tipărite au devenit o formă populară de marketing. În secolul al XIX-lea, odată cu apariția căilor ferate și a telegrafiei, marketingul a devenit mai sofisticat, permițând companiilor să-și promoveze produsele și serviciile la nivel național. În secolul al XX-lea, odată cu apariția radioului și televiziunii, marketingul a intrat într-o nouă eră. Aceste noi medii au permis companiilor să ajungă la un public mai larg și să creeze campanii de marketing mai complexe și mai eficiente. În ultimele decenii, odată cu apariția internetului, marketingul a cunoscut o nouă revoluție. A apărut marketingul digital, care include marketingul prin e-mail, marketingul prin motoare de căutare, marketingul pe rețele sociale și, bineînțeles, marketingul afiliat. Marketingul afiliat, subiectul nostru de astăzi, este o formă de marketing digital în care o persoană, adică afiliatul, promovează produsele sau serviciile unei alte companii și primește un comision pentru fiecare vânzare sau pentru fiecare lead generat prin eforturile sale, da? Prin promovarea sa, prin conținutul creat. Acest model de marketing a devenit popular în ultimii ani datorită creșterii comerțului electronic și a posibilităților oferite de internet. Așadar, dragi ascultători, acesta este drumul pe care l-a parcurs marketingul de-a lungul istoriei. E un drum, așa, l-am povestit pe scurt, da? Așa cum am spus, de la strigătele comercianților pe străzile antice la complexitatea marketingului afiliat din zilele noastre. Astăzi, marketingul prin afiliere reprezintă o industrie uriașă și în continuă expansiune. Companiile din toate domeniile se bazează pe această strategie pentru a-și crește vânzările și notorietatea, în timp ce afiliații beneficiază de oportunități de a-și monetiza conținutul și de a-și construi propriul brand. Și așa, astăzi vom explora în domeniu, în detaliu, mecanismele și beneficiile acestei strategii inteligente de marketing. Haideți să descoperim cum a evoluat și cum continuă să transforme modul în care interacționăm cu produsele și serviciile în jurul nostru. Cineva m-a întrebat la un moment dat ce beneficiu poate avea dacă se marketează cu ajutorul marketingului afiliat. Bineînțeles, aceasta este o întrebare foarte importantă pe care am primit-o de fapt din partea comercianților. Marketingul afiliat oferă o serie de beneficii semnificative pentru o companie. În primul rând, este o modalitate cost-eficientă
de a promova produsele sau serviciile. În loc să cheltui bani pe publicitate fără a ști dacă va genera vânzări, cu marketingul afiliat poți plăti, de fapt cu marketingul afiliat plătești doar atunci când se realizează o vânzare sau se generează un lead. Acest lucru permite comercianților să aibă un control mai bun asupra bugetului de marketing. În al doilea rând, marketingul afiliat vă permite să ajungeți la un public mai larg. Afiliații pot avea audiențe diferite pe care compania dumneavoastră s-ar putea să nu le poată atinge altfel. Acest lucru poate ajuta la creșterea vizibilității mărcii dumneavoastră și la atragerea de noi clienți. În al treilea rând, marketingul afiliat poate ajuta la îmbunătățirea reputației mărcii dumneavoastră, brandului dumneavoastră. Când un afiliat recomandă produsele sau serviciile dumneavoastră, acesta oferă un fel de certificat de încredere pentru audiența sa. Aceasta poate crește încrederea consumatorilor în brandul dumneavoastră și poate conduce la vânzări mai mari. În al patrulea rând, marketingul afiliat oferă acces la date și statistici valoroase. Puteți monitoriza performanța afiliaților, puteți vedea care strategii de marketing funcționează cel mai bine și puteți folosi aceste informații pentru a îmbunătăți campaniile dumneavoastră de marketing. În concluzie, marketingul afiliat este o strategie de marketing puternică și flexibilă care poate aduce beneficii semnificative pentru compania dumneavoastră, de la creșterea vânzărilor și a vizibilității mărcii până la îmbunătățirea reputației și accesul la date valoroase. Care sunt formele de marketing? Cum se marketează un marketer afiliat? Aceasta este o întrebare foarte bună, de asemenea, și esențială pentru oricine dorește să se lanseze în marketingul afiliat. În primul rând, trebuie să vă cunoașteți publicul țintă. Cine este el? Ce nevoie au cei care fac parte din publicul țintă? Ce tip de conținut le place? Răspunsurile la aceste întrebări vă vor ajuta să vă alegeți produsele sau serviciile pe care să le promovați și să creați conținut care să fie relevant și atractiv pentru publicul dumneavoastră. Nu vom aborda în același fel o categorie de persoane și nu vom aborda în același fel, o altă categorie. Nu vom aborda în același fel coachii, de exemplu, de dezvoltare personală sau alte teme cu un comerciant. Mergem și facem o ofertă personalizată. În al doilea rând, trebuie să vă creați o prezență online solidă. Aceasta poate fi un blog, un site web, un canal de YouTube, un cont de Instagram sau orice altă platformă pe care publicul dumneavoastră o folosește. Aici veți promova produsele sau serviciile afiliate și veți crea conținut care să atragă și să intereseze publicul. În al treilea rând, trebuie să vă construiți o relație cu publicul dumneavoastră. Nu este suficient doar să promovați un produs sau un serviciu. Trebuie să vă construiți încrederea publicului, să le arătați că vă pasă de nevoile lor și că le puteți oferi soluții. Acest lucru poate fi realizat prin crearea unui conținut de calitate, prin răspunsul la comentarii și mesaje și prin oferirea de sfaturi și informații valoroase, de asemenea prin campanii de email marketing, email marketingul reprezentând o componentă esențială a unei strategii de marketing eficiente, inclusiv în cadrul marketingului afiliat. Este de asemenea o modalitate directă și personalizată de a comunica cu publicul dumneavoastră, care vă permite să construiți și să întrețineți relații strânse cu clienții și cu potențialii clienți. În final, trebuie, în al patrulea rând, de fapt, trebuie să vă alegeți cu grijă produsele sau serviciile pe care le promovați.
Acestea trebuie să fie relevante pentru publicul dumneavoastră și să fie de înaltă calitate. Dacă promovați produse sau servicii de slabă calitate, acest lucru poate afecta reputația dumneavoastră și poate duce la pierderea încrederii publicului. Și, în ultimul rând, trebuie să aveți răbdare. Succesul în marketingul afiliat nu vine peste noapte. Va trebui să munciți din greu, să experimentați diferite strategii și să vă îmbunătățiți constant abilitățile. Dar, cu timpul, cu efort și cu dedicare, veți putea să vă construiți o carieră de succes în marketingul afiliat. Acestea sunt doar câteva exemple de forme de marketing care se încadrează în sfera marketingului prin afiliere. Diversitatea abordărilor și platformelor face ca această strategie să fie foarte flexibilă și adaptabilă la nevoile diferiților afiliați și diferitelor industrii. Cineva m-a întrebat dacă există interes pentru a deveni marketer afiliat. Este mare cererea? Este o întrebare foarte pertinentă și aceasta. Într-adevăr, există un interes crescut pentru marketingul afiliat, atât din partea comercianților, cât și a potențialilor afiliați. În ultimii ani am observat o creștere semnificativă a popularității marketingului afiliat, datorită în mare parte avantajelor pe care le oferă. Pentru comercianți, marketingul afiliat reprezintă o modalitate cost-eficientă, așa cum am spus și mai devreme, de a-și crește vizibilitatea și vânzările, fără a necesita un efort de marketing prea mare din partea lor. În plus, cu ajutorul afiliaților, produsele sau serviciile lor pot ajunge la un public mult mai larg. Pentru persoanele care doresc să devină afiliați, acest domeniu oferă oportunitatea de a genera venituri suplimentare fără a fi nevoie să dețină propriul lor produs sau propriul lor serviciu. De asemenea, marketingul afiliat permite o flexibilitate mare, putând fi desfășurat atât full-time cât și part-time în funcție de disponibilitatea fiecăruia. În ceea ce privește cererea, există o varietate mare de nișe și produse disponibile pentru promovare în marketingul afiliat, ceea ce înseamnă că există oportunități pentru aproape oricine este interesat să se lanseze în acest domeniu. În concluzie, da, există un interes mare pentru marketingul afiliat și este un domeniu în continuă creștere. Cu toate acestea, ca în orice afacere, succesul în marketingul afiliat, așa cum am spus și mai sus, necesită muncă, dedicare și o înțelegere bună a publicului țintă. Ce unelte există pentru a putea fi eficient în activitatea de marketing afiliat? Într-adevăr, există o serie de unelte care vă pot ajuta să fiți mai eficient în activitatea de marketing afiliat. Și nu doar în marketingul afiliat, ci și în orice mod de a te marketa, și în network marketing și în orice domeniu. Funnelul de vânzări, de exemplu. Funnelul este esențial pentru a putea ghida potențialii clienți prin procesul de cumpărare de la momentul în care află despre produsul sau serviciul pe care voi îl promovați până la momentul achiziției. Funnelurile de vânzări vă pot ajuta să maximizați conversiile și să vă creșteți vânzările. Apoi uneltele analitice. Acestea sunt esențiale pentru a înțelege performanța campaniilor dumneavoastră de marketing. Vă pot arăta ce funcționează și ce nu, astfel încât să faceți ajustările necesare. De asemenea, vă pot oferi informații valoroase despre audiența dumneavoastră, cum ar fi interesele, comportamentul de cumpărare și multe altele. Apoi, cartea de vizită digitală. Este o modalitate excelentă
de a vă face cunoscut și de a vă promova serviciile. O carte de vizită digitală poate conține informații atât despre dumneavoastră, cât și despre serviciile pe care le oferiți, precum și link-uri către site-ul dumneavoastră sau către profilurile dumneavoastră de pe rețelele sociale. Videoconferința este, din nou, o modalitate eficientă de a vă conecta cu potențialii clienți sau cu alți afiliați. Prin videoconferințe puteți oferi prezentări de produse, puteți răspunde la întrebări și puteți construi relații mai puternice. Toate aceste unelte pot juca un rol important în succesul dumneavoastră ca și afiliat. Cu toate acestea, este important să rețineți că succesul în marketingul afiliat nu depinde doar de uneltele pe care le folosiți, ci și de modul în care le folosiți. Este absolut esențial să înțelegeți publicul dumneavoastră, să creați conținut de calitate și să vă construiți o relație de încredere cu audiența dumneavoastră, așa cum am spus și mai devreme. Altcineva m-a întrebat ce studii sau ce experiență trebuie să am pentru a deveni marketer afiliat. Într-adevăr, pentru a deveni un marketer afiliat de succes, nu aveți nevoie de studii speciale sau de o anumită experiență. Cu toate acestea, există o serie de abilități care vă pot ajuta să excelați în acest domeniu. În primul rând, abilitățile de leadership sunt esențiale. Ca marketer afiliat, veți fi un lider în comunitatea dumneavoastră, ghidându-i pe alții spre produsele sau serviciile pe care le promovați. De asemenea, abilitățile de comunicare și de relaționare sunt foarte importante. Trebuie să puteți să vă exprimați clar și convingător, să puteți asculta și să răspundeți eficient la întrebările și preocupările publicului dumneavoastră. În plus, este esențial să vă construiți o imagine puternică în social media și să deveniți o voce care să se facă auzită. Acest lucru implică crearea și distribuirea unui conținut de calitate, interacțiunea cu publicul și construirea unei comunități de urmăritori. Pentru a vă dezvolta aceste abilități, recomandarea mea este să urmați cursuri de personal branding, de relaționare în social media, cursuri de multimedia, de strategii pentru eficiență și de public speaking. Acestea toate vă vor oferi instrumentele și cunoștințele necesare pentru a vă construi și a vă promova brandul, pentru a vă conecta eficient cu publicul și pentru a vă exprima cu încredere și convingere. În plus, cursuri despre cum să folosiți inteligent uneltele de inteligență artificială vă pot ajuta să vă eficientizați și să vă automatizați activitățile de marketing. În concluzie, deși nu aveți nevoie de studii speciale sau de o anumită experiență pentru a deveni un marketer afiliat, da, este esențial să vă dezvoltați o serie de abilități care vă vor ajuta să vă construiți și să vă promovați brandul, să vă conectați cu publicul și să vă eficientizați activitățile de marketing. Aș dori să adaug faptul că aceste cursuri valoroase de personal branding, public speaking, relaționare în social media și cursul de multimedia nu sunt doar instrumente teoretice, ci sunt și practice, sunt un fel de workshop-uri și pot fi accesate și aplicate direct prin platforma cu care eu sunt afiliat. Aceasta nu doar că vă oferă acces la conținut educativ de înaltă calitate, dar vă pune la dispoziție și uneltele necesare pentru a vă desfășura activitatea de marketing afiliat, cum ar fi posibilitatea de a avea propriul podcast, o carte de vizită digitală și acces la tehnologia de inteligență artificială. Și cel mai important, aceste resurse sunt disponibile la prețuri foarte accesibile și odată achiziționate, aveți acces la aceste cursuri pe viață.
Astfel, aveți la dispoziție tot ceea ce aveți nevoie pentru a începe și a vă dezvolta o carieră de succes în marketingul afiliat într-un singur loc, cu un singur cost. O altă întrebare pe care am primit-o este cât poate câștiga cu aproximație un marketer afiliat și de care factori anume este influențat venitul unui marketer afiliat. Veniturile unui marketer afiliat pot varia semnificativ în funcție de o serie de factori. În primul rând, venitul poate fi influențat de nișa în care vă aflați. Unele nișe pot fi mai profitabile decât altele în funcție de cerere, de concurență și de valoarea produselor sau serviciilor pe care le promovați. Deci, de asemenea, venitul poate fi influențat de numărul și de calitatea traficului pe care îl generați. Cu cât aveți mai mulți vizitatori sau urmăritori și cu cât aceștia sunt mai angajați, cu cât aveți mai multe șanse, cu atât aveți mai multe șanse să generați vânzări. De asemenea, venitul poate fi influențat de eficiența strategiilor de marketing pe care le folosiți. Dacă utilizați strategii eficiente care rezonează cu publicul dumneavoastră și care vă ajută să vă promovați produsele sau serviciile într-un mod convingător, puteți crește rata de conversie și implicit vor crește și veniturile. În plus, venitul poate fi influențat și de comisionul pe care îl oferă comerciantul. Unii comercianți pot oferi comisioane mai mari decât alții, ceea ce poate avea un impact semnificativ asupra veniturilor dumneavoastră. În concluzie, dragi ascultători, veniturile unui marketer afiliat pot varia, așa cum am spus, semnificativ în funcție de acești factori pe care i-am enumerat mai sus. Cu toate acestea, cu muncă, dedicare și cu strategiile potrivite, marketingul afiliat poate fi o sursă de venit foarte profitabilă. Cineva m-a întrebat ce are de făcut ca și marketer afiliat cu Future of Digital. Da? Dacă se afiliază cu platforma Future of Digital, ce are de făcut? Dacă alegeți să vă afiliați cu Future of Digital, rolul dumneavoastră ca marketer afiliat va implica câțiva pași esențiali. În primul rând, este important să fiți un consumator din companiile cu care vă afiliați. Acest lucru vă va oferi o înțelegere mai bună, o cunoaștere mai bună a produselor sau serviciilor pe care le promovați și vă va ajuta să le prezentați într-un mod mult mai autentic și mai convingător. Mai mult, dacă aveți experiență personală cu produsele sau serviciile, veți putea răspunde mai eficient la întrebările sau preocupările potențialilor clienți. În al doilea rând, rolul dumneavoastră va fi de a atrage persoane noi care să cumpere din companiile cu program de afiliere. Acest lucru poate fi realizat prin crearea și distribuirea de conținut relevant și atractiv, prin interacțiunea cu publicul și prin construirea unei relații de încredere cu acesta. În plus, așa cum am mai spus și anterior, este esențial să vă construiți o imagine bună în social media. Acest lucru nu doar că vă va crește vizibilitatea, dar vă va ajuta să vă stabiliți ca o autoritate în domeniul dumneavoastră și să vă câștigați încrederea publicului. O imagine bună în social media poate fi construită prin, așa cum am spus, prin distribuirea unui conținut de calitate, prin prezentarea într-un mod profesionist și autentic și prin răspunsul prompt și respectuos la comentarii sau mesaje. În concluzie, ca marketer afiliat cu Future of Digital, rolul dumneavoastră va fi, pe de o parte, de a consuma și de a promova și de a atrage noi clienți către companiile cu care aveți afiliere și de a vă construi o imagine puternică în social media. Cu efort, dedicare și strategiile potrivite puteți avea succes în acest rol și puteți genera venituri semnificative. Încheiind această prezentare, te invit
să îți pui următoarea întrebare. Sau te întreb eu, cât ești dispus să plătești pentru o astfel de viață de nomad digital ca și marketer afiliat? Cât crezi că valorează libertatea ta? Investiția în unelte și educație este într-adevăr o etapă esențială în construirea unei cariere de succes în marketingul afiliat și realizarea visului tău de a trăi liber, de a trăi ca un nomad digital. Această investiție nu este doar în cunoștințe și instrumente, ci este o investiție în viitorul tău, în potențialul de a câștiga independența financiară și de a trăi conform propriilor tale reguli. Gândindu-te la ceea ce poți realiza ca marketer afiliat într-o lume în care poți lucra de oriunde și să ai libertatea de a-ți organiza propria rutină, întrebarea devine una profundă. Cât ești dispus să investești pentru a-ți transforma visul în realitate? Cât valorează pentru tine posibilitatea de a alege cum și când lucrezi, de a explora lumea și de a trăi o viață în care limitele sunt dictate doar de propriile tale aspirații? Așadar, te invit să-ți iei timp să reflectezi asupra acestor întrebări. Răspunsul tău va reflecta nu doar investiția financiară, ci și angajamentul tău față de propria ta evoluție și propriile tale aspirații. Fie că alegi să investești în această oportunitate pentru a deveni un marketer afiliat și pentru a trăi viața de nomad digital, sau alegi un alt drum, amintește-ți că fiecare decizie contribuie la modelarea viitorului tău. Și asta a fost pentru astăzi, dragi ascultători. Sper că v-a plăcut acest episod și că veți reveni și pentru următoarele. Dacă doriți să rămâneți la curent cu activitatea mea, vă invit să mă urmăriți pe Facebook, unde mă găsiți cu numele de Daniel Teodor. De asemenea, mă puteți găsi și pe Instagram, unde sunt cu numele de Daniel Florin Teodor. Și nu uitați de canalul meu de YouTube, tot cu numele de Daniel Teodor. Vă invit să vă abonați și pentru a fi la curent cu toate aceste noutăți. Vă mulțumesc, dragilor, că ați alocat timp pentru a asculta acest episod și sper să vă regăsesc și la următorul. Până atunci, vă doresc toate cele bune, să aveți parte de momente plăcute și la revedere!